A suferit o singură înfrângere, cea cu Valencia, de care vorbeam mai devreme. Începe această partidă cu Celtic având lovitura de start. Se luptă Camora cu Cristi pentru acea minge. Centrarea lui Omrani în fața porții și gol! Gol de Ac! Minutul 27 deschide scorul CFR Cluj pe Celtic Park. Vedem și grupul suporterilor clujeni. Cluj Forest a fost ajutat de bară în această seară. Mai devreme, acum replica scoțiană cu McGregor. McGregor în careu, situație bună pentru Celtic și este gol! Gol pentru Celtic, minutul 51, Forest. Spre poarta lui Arlauskis, iar aici Forest continuă și a preferat să încerce să obțină ce eroare aici în careu! Și este 2-1 pentru Celtic. Trecute din partea secundă. Ce fals de cel care execută înalt în careu. Mingea pentru Omrani și este penalti. Da. Este penalti pentru CFR Cluj. Brown deviază cu mâna acel balon după ce ratează lovitura de cap. Este Hens, un capitol important din istoria CFR-ului. Bilel Omrani execută gol! CFR 2-2, minutul 74. Parcă încep să treacă din ce în ce mai greu trecerea lui Cristi Eduard. Iese Arlauskis, gol! În 3 pase a dat și gol. Iată aici Burcă nu pune piciorul în duelul acela scoțienilor. Sușici, o minge bună. Da, și apoi Țucudean pentru Păun. Execuție bună a lui Păun Omrani. Gol! Ce nebunie! Revedem șutul lui Păun. Respinge Bain, apoi dă în adversar și cred că va mai fi lăsat acest atac al lui Celtic, dar Eduard este deposedat de Burcă. Djokovic, n-a fost offside. Țucudean! Gol! Celtic este răpunsă chiar la ea acasă. CFR câștigă cu 4-3. Meci absolut fenomenal, reușit de campioana României. Ce meci reușește CFR, un meci care va intra într-o colecție de neuitat de meciuri europene ale campioanei României. Fantastic, fantastic acest meci, această repriză secundă. Reamintesc, Celtic a întors rezultatul după ce CFR-ul a avut avantaj la pauză.